Să presupunem că ați investit economiile dumneavoastră într-un portofoliu de acțiuni, având în vedere că acesta va fi motorul financiar care va susține visurile de viitor. Dar cât de des ar trebui să verificați acest portofoliu? Este oare suficient să aruncați o privire ocazională sau este nevoie de o abordare mai sistematică? Într-o lume în continuă schimbare, unde piețele financiare pot fluctua rapid, este esențial să înțelegeți nu doar importanța monitorizării portofoliului, ci și cum să o faceți eficient. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că astăzi arăt frecvența ideală pentru verificarea portofoliului de acțiuni și pașii esențiali pe care trebuie să-i urmezi pentru a te asigura că investițiile tale rămân pe drumul cel bun. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați un comentariu. Din ce oraș urmăriți acest videoclip? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Verificarea unui portofoliu de acțiuni este un proces esențial pentru orice investitor, indiferent de experiența sa. Aceasta implică evaluarea performanței investițiilor, ajustarea strategiilor și asigurarea că portofoliul rămâne aliniat cu obiectivele financiare ale investitorului. Fac astăzi o prezentare detaliată despre cât de des ar trebui să fie verificat un portofoliu de acțiuni și ce presupune acest lucru. În primul rând, vreau să vorbesc despre frecvența verificării portofoliului. Investitorii activi sau cei care tranzacționează frecvent pot verifica portofoliul zilnic pentru a observa fluctuațiile de preț și a reacționa rapid la schimbările de pe piață. Este important să fii la curent cu știrile economice și financiare care pot influența acțiunile deținute. Săptămânal se face evaluarea performanței care poate ajuta la identificarea tendințelor pe termen scurt și la ajustarea rapidă a pozițiilor. Totodată pe săptămână se recomandă o analiză sectorială. Verificarea evoluției sectorului în care investești poate oferi indicii despre posibilele schimbări în performanța acțiunilor. Lunar se face o revizuire a alocării activelor din portofoliu pentru a te asigura că aceasta se aliniază cu obiectivele tale de investiții. Tot lunar se face o evaluare a performanței, ceea ce înseamnă compararea performanței portofoliului cu indicii de referință benchmark pentru a determina dacă strategia ta este eficientă. Trimestrial ar fi bine să facem o analiză detaliată, o revizuire mai amănunțită a portofoliului, inclusiv analiza fundamentală a companiilor deținute, a rezultatelor financiare și a perspectivelor de creștere. Este un moment bun pentru a verifica dacă obiectivele tale financiare s-au schimbat și dacă portofoliul tău este în continuare aliniat cu acestea. Anual se face o revizuire a strategiei de investiții, ceea ce presupune să analizezi performanța pe termen lung și să faci ajustări majore dacă este necesar. Tot anual avem o planificare fiscală unde facem o evaluare a impactului fiscal al vânzărilor de acțiuni și a altor tranzacții. Haideți să trecem la partea a doua a materialului unde explic ce presupune verificarea portofoliului. În primul rând, vorbim de analiza performanței, ceea ce presupune compararea randamentului portofoliului cu indicii de referință. De asemenea, evaluăm câștigurile și pierderile realizate și nerealizate. Spre exemplu, un câștig realizat este dividendul încasat, iar un câștig nerealizat poate fi aprecierea unui activ deținut, dar pe care nu l-am vândut încă la un preț mai mare decât a fost cumpărat. Verificarea portofoliului înseamnă și reevaluarea alocării activelor. Aici ne asigurăm că proporția de acțiuni, obligațiuni și alte active este în conformitate cu toleranța la risc și obiectivele noastre financiare și urmează ajustarea alocării în funcție de schimbările de pe piață sau de circumstanțele personale. În continuare, urmează analiza fundamentală, unde se face examinarea sănătății financiare a companiilor din portofoliu
inclusiv veniturile, profitabilitatea, datoriile și perspectivele de creștere. Luăm în calcul și evaluarea impactului factorilor externi, cum ar fi reglementările, condițiile economice și competiția. După toate acestea, este important să facem o rebalansare a portofoliului. Asta presupune vânzarea unor active care au crescut semnificativ pentru a readuce portofoliul la alocarea dorită. Totodată, luăm în calcul achiziționarea de active subevaluate sau care au potențial de creștere. Este necesar să păstrăm un jurnal de investiții pentru a urmări deciziile luate și rezultatele obținute. Profesioniștii creează și rapoarte periodice pentru a evalua progresul față de obiectivele financiare. În concluzie, verificarea regulată a portofoliului de acțiuni este necesară pentru a asigura o gestionare eficientă a investițiilor. Frecvența verificărilor poate varia în funcție de stilul de investiție, dar este important să existe o structură clară pentru a evalua performanța și a face ajustările necesare. Pentru o monitorizare atentă și o analiză periodică, investitorii pot maximiza randamentele și pot minimiza riscurile asociate cu fluctuațiile pieței. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu dacă doriți să aprofundați subiectul. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre istoria schemei Ponzi, falimentul Madoff și Caritas.